Proiectul care prevedea trecerea turnului de apă din zona Iosefin în domeniul public al primăriei nu a avut sorți de izbândă. Reprezentanții municipalității și-au propus să valorifice obiectivul și să-l introducă în circuitul turistic al orașului, însă deocamdată planurile lor mai trebuie să aștepte. Cred că e vorba de o patimă politică a unora dintre consilierii locali, dar totodată cred că n-au înțeles foarte bine despre ce e vorba. Sau nu știu situația și aș invita să meargă să vadă ce se întâmplă în jurul acelui turn. E total neamenajat, sunt bălării, e o zonă neasanată, nu e pusă în valoare. Sperăm să depășim această perioadă de campanie electorală, pentru că ați văzut că a devenit, din păcate, turnul de apă aparținând Acvatim un subiect de dispută între cele două tabere care săptămâna viitoare se vor confrunta electoral, să reluăm cu argumente raționale și nu emoționale acest punct în ianuarie. Reprezentanții municipalității nu renunță însă la idee și vor aduce din nou proiectul în discuție după alegeri. Edilul orașului încearcă însă să lămurească speculațiile apărute în ultimele zile și susține că ideea vânzării turnului de apă se va face în ultimă instanță dacă nu găsesc o alternativă mai bună. Tot noi, Consiliul Local, trebuie să luăm o decizie cum punem acel obiectiv în valoare. Și eu cred că putem să o facem prin asociere în participațiune cu un investitor, printr-un parteneriat public-privat cu un investitor, sau dacă niciuna din aceste două căi nu funcționează, atunci putem recurge inclusiv la vânzare. Turnul de apă din Iosefin nu este singurul din oraș, mai există un astfel de obiectiv în cartierul Fabric. Cele două monumente au fost ridicate între anii 1912 și 1914, iar autoritățile vor să le introducă pe ambele în circuitul turistic al orașului.